și bine v-am găsit aici pe canalul meu. Acesta este primul episod, cum puteți vedea și din titlu. Iar să începem. Eu sunt Maria, am 11 ani și îmi place să mă joc diferite jocuri. Jocurile horror nu sunt de mine, ele mă urăsc pe mine și eu le urăsc pe ele. Cu chestiile horror nu prea stau bine, adică inima mea nu suportă. Chiar în mare parte, cred că shut the fuck up. Acest episod e mai special puțin pentru că, da, a doua oară când fac primul episod, sau a treia, da, a treia oară. Iar, da, sper să fim o comunitate foarte mare. Eu m-aș bucura foarte mult dacă am ajunge la suma de 1000 de abonați, pentru că ar fi un goal mare, foarte mare pentru mine. Da, o să avem și un grup de Discord, noi, da. Vom avea și abonați supremi. Cei supremi vor trebui să îndeplinească câteva cerințe, nu ca balena albastră, dar câteva cerințe. Iar cei care vor să devină moderator, VIP și de astea, vor trebui să fie activi, să nu înjure, bine, să nu încalce regulile, doar dacă este nevoie. Dacă e cu spamul să mă chemați pe mine, atunci e o excepție, dar dacă faceți așa un spam, nu. Nu aveți voie să faceți spam pentru level, pentru că nu este foarte indicat când ăsta. O să vă las, cum să vă spun eu, nu o să vă las blocată chestia când filmez, ca să putem filma tot, dacă vreți. Și probabil veți apărea în episod. Abonații supremi care au canal de YouTube probabil vor fi promovați. Nu știu, depinde și câți abonați o să avem atunci. Probabil vom juca și Clash Royale, dar o să fie mai greu pentru că nu l-am instalat pe PC, l-am pe o tabletă, da. Și nu știu cu ce să filmez încă caut. Dar dacă eu vă fac așa, o să vă fac un mini montaj de poze cu Clash Royale, cu cărțile mele și, da. Și dacă o să mai vreți episode cu mine, nu uitați să apăsați butonul de like, să scrieți părerea în comentarii, să dați un like pe Facebook, iar noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!